mod RS2, cronometrul activat, launch control activated, 3.3 până la 100. Doamnelor și domnilor, Audi RS6. Dar, înainte de clip, nu uitați că în descriere aveți 20% reducere de la Car Vertical. Dacă vrei să-ți iei o mașină rulată, nu una nouă, și nu poți să o duci la mecanic sau nu are cine să ți-o verifice sau te iei din străinătate și nu mai ai când să o duci la reprezentanță, încearcă Car Vertical. Îți dai seama dacă a fost lovită, furată de America, inundată, dacă a fost taxi sau dacă s-a ascultat manele în ea. Ok, Car Vertical nu are toate răspunsurile, dar poate fi o unealtă bună atunci când îți cumperi o mașină second hand. 20% reducere în descriere. Ne îndreptăm spre o industrie și spre o piață a SUV-urilor, ceea ce e oarecum păcat, pentru că mai există încă mașini normale, de familie, foarte mișto. Una din ele fiind asta de aici. În 1983, Audi lansa o divizie subsidiară, o firmă subsidiară, similară cu ce a făcut BMW când a lansat M GmbH. Se numea Quattro, destinată modelelor speciale, sportive. Această divizie a fost redenumită de curând în Audi Sport Gesellschaft mit Beschränkter Haftung, adică Audi Sport, societate cu răspundere limitată SRL, care încă mai face astfel de modele. R8, din păcate nu se mai fabrică, dar ați văzut de curând pe canal RS3 și poate o să prindem și un RS4 din ăla mai vechi cu transmisie manuală, să vedem cum e. Dar, ia uitați-l, ultima generație de RS6, disponibil doar în configurație Avant Break, exact așa cum îmi place mie. Îmi plac break-urile rapide la nebunie. Rămâneți aproape pentru că o să avem un clip special. Cel puțin așa sper eu. Audi Sport SRL, Audi RS6 Avant Quattro. Începem cu cheița. Audi, încuiere, descuiere, portbagaj și RS pe ea. Ceea ce înseamnă că și cheia a fost schimbată de la A6 și A6 Avant. Și hai să vă spun care au rămas, sau care sunt lucrurile care au rămas de la A6 Avant. Ușile față, plafonul și haionul. În rest, totul e schimbat față de A6 Avant. Înainte să continuăm, hai să vă delectăm așa un pic cu un joc de lumini frumos. Și dacă pot, o să vă arăt și cum se vede asta noaptea. Hai să începem cu cea mai mare schimbare la A6. Are farurile de A7, pentru că RS6 și RS7 sunt făcute pe aceeași platformă, sunt mașini din aceeași clasă. Practic diferă doar tipul de caroserie, că în rest e aceeași mașină. Și ca să nu se obosească cu două tipuri de faruri, două tipuri de parte frontală, au pus partea frontală de la RS7, inclusiv farurile. Ceva similar mai face și BMW cu M3, M4, X6, X5M și așa mai departe. Da. Avem farurile opționale Matrix LED HD cu laser pe fază lungă și cu un joc de lumini foarte mișto pe semnalizare. O să vedem și cum merg noaptea, dacă nu uit, dar ia fiți atenți aici. Ce scrie aici? Laser radiation, da? Do not stare into beam. Class 2 laser product. Deci niciodată să nu te uiți direct în farurile de la astea, pentru că s-ar putea să-ți facă o operație cu laser pe retină. Ha, uitați aici faruri. Ați văzut? Ia, dacă scădem viteza, probabil că trece pe fază scurtă. Sau nu? Uite, ba da. Wow! Da, și pe măsură ce crești în viteză, se activează faza lungă automată. Ia uite, ce se iluminează calea în fața ta. Deci, așa sunt farurile Matrix HD, Matrix LED HD cu laser light de la Audi. Și acum s-a mai activat încă un punct în centru. Interesant.
Înainte nu s-a activat. Probabil a văzut ceva. Sunt curios dacă întâmpinăm o mașină pe acest drum, pentru că astfel am vedea și cum izolează acea mașină astfel încât să nu-l orbească. Chiar sunt curios. Dar nu cred, pentru că aici în pădure mai rar cu mașinile. Apropo, pe efficiency, chiar și la viteze de autostradă, dacă iei piciorul de pe accelerație, mașina face coasting, oprește motorul și face coasting cu motorul oprit. Poate să facă coasting și cu motorul pornit, așa cum face acum. A pornit motorul și evident face și frână de motor. Recuperează și energia, o pune în bateria micuță. Deci așa este sistemul de coasting de la Audi. Din păcate nu ne-am întâlnit cu nicio mașină pe acest traseu, dar ați văzut efectul farurilor Matrix HD, Matrix LED HD cu laser light. Așa se numesc, Audita mai numele, Matrix LED HD cu laser light. Ia, acum încetinim. S-a stins acea porțiune centrală, s-au aprins luminile laterale. Ia arată, Bogdan. Vezi? S-a aprins pe lateral. Filmează pe lateral, să vedem dacă dispar. Au pornit faza lungă și s-au oprit farurile mici de curtoazie, de cornering, cum vreți să le spunem, de pe fază scurtă. Deci, astea sunt farurile Matrix LED HD cu laser light. Continuăm cu luminile. Ia fiți atenți aici. Ce stopuri mișto avem, cu semnalizări dinamice, totul LED. Audi se pricepe să facă mașini, evident, dar se pricepe să facă și lumini. Primele faruri cu LED, Audi. Primele faruri cu laser, Audi. Primele faruri cu putere solară, nucleară sau ceva organic, tot Audi cred că le va face. Dacă auziți ceva aici, nu este motorul, este ventilatorul. Mașina, dacă a stat cu motorul pornit și nu s-a mers cu ea, că am mai filmat noi ceva pe lângă ea, are nevoie de răcire și rămân ventilatoarele pornite, așa cum se întâmplă la multe mașini de înaltă performanță. Hai să vedem ce are mașina. Deci tot botul sportiv, exact ca la RS7, însă mașina are pachetul negru Optic Plus, adică tot ceea ce vedeți negru. Acest element aici, sigla, grila, emblema RS6, splitterul, prizele de aer, toate fac parte din pachetul negru Optic Plus. Poți să te iei și un pachetul negru Optic fără Plus, care nu-ți dă atât de multe chestii negre. Apropo, și oglinzile sunt negre, dar cred că cel mai bine arată așa. Și apropo, nuanța asta Nardo Grey este singura care vine în standard fără niciun euro în plus. Și nu cred că am menționat prețul. 125.000 de euro pentru versiunea cheală, în ghilimele cheală, 5.000 de euro dacă vrei pachetul Performance, care îți mai dă 30 de cai putere în plus. Mașina asta, cu tot ceea ce vedeți pe ea, 157.000 de euro. În vedere cât de mult au crescut prețurile la mașini în ziua de astăzi, eu cred că e o ofertă foarte bună un RS6 la ce-ți oferă spațiu, dimensiuni, putere, prestanță și așa mai departe. Hai să vă mai spun un detaliu interesant. Avem aici niște prize de aer aerodinamice care sunt închise. Mașina are un coeficient aerodinamic de 0,35 și cei de la Audi au spus că le-au testat în tunelul aerodinamic pe acestea deschise și ar fi stricat coeficientul aerodinamic, așa că le-au închis. Observăm că avem capota asta cu o protuberanță aici. Practic este capota de RS7 ca să încapă motorul V8, dar cu toate acestea să ai și suficient spațiu pentru pietoni în caz de accident, față de un A6 normal. Grila e cu 5 cm mai în față și din acest motiv ea coboară, capota coboară și seamănă cu cea de la R8. Deci din acest motiv, și din cauza că e capota și botul de RS7, dar și din cauza că trebuie să dai pietonului acolo câțiva centimetri de spațiu în caz de Doamne ferește, așa, de asta arată mașina așa. Tot din pachetul negru Optic Plus face parte și acest element. În standard vine gri, poți să-l iei din carbon și poți să iei tot ceea ce vedeți negru, puteți să-l lași și din carbon, dar te costă un pic în plus. Emblemă neagră, bandă neagră aici, RS6 negru, însă vedeți, evacuarea asta e neagră nu datorită pachetului negru RS Plus, nu. E evacuarea Sport RS, costă 1600 de euro, este o evacuare ceva mai gălăgioasă, cu clapete. Evident, avem și filtrul de particule, deci nu scăpați de acest lucru, dar tot se aude. Ei bine, dacă ți iei evacuarea RS, primești și conturul negru la evacuare. Și n-am văzut multe RS6-uri sau RS7 care să nu aibă această evacuare.
Probabil dacă vedeți un A6 Avant pe stradă și după aia un R6, ziceți că sunt mașini diferite. Asta pentru că mașina e mai lată cu 8 cm, 4 cm pe fiecare parte, tocmai ca să încapă roțile mari, frânele mari și mașina să fie mai stabilă. Mașina vine în standard cu jante pe 21 de inch. Destul de mari, multe spițe, arată bine, eu sincer pe acelea le-aș configura. Însă ai vreo 7, 8, 9 opțiuni de jante pe 22 inch, similare ca și design, argintii negre, argintiu cu negru, cum sunt acestea, etc. Și scrie Audi Sport pe ele, chiar dacă trebuie să te uiți foarte, foarte atent. După aceste jante se află dita mai frânele. Pe față 420 mm, cu 10 pistonașe, mai multe pistoane decât are motorul, și pe spate 370 mm. Dacă vrei frâne ceramice, că poți avea frâne ceramice la o mașină care cântărește 2150 de kg la gol, multișor, 10.000 de euro. 9.600 dacă le vrei necolorate, dar 10.200 dacă le vrei vopsite și dacă vrei, da, frâne normale cu etriere vopsite, 566 de euro. Iar suspensia în standard este una pe perne de aer. Mașina e cu 20 de mm mai joasă decât una 6 Avant și la viteze mari, pe la 120 așa, scade garda la sol cu încă 1 cm ca să te țină pe șosea. Însă mașina asta are suspensia Sport RS Plus, care costă vreo 1400 de euro și vine și cu Audi Dynamic Ride Control. Adică folosește un sistem hidraulic, nu folosește sistem electric pe 48 de volți. Și nu mă refer aici la sistemul mild hybrid al mașinii, nu folosește sistemul de 48 de volți cu bare stabilizatoare active cum se întâmplă în alte mașini, nu, folosește un sistem complet hidraulic. Practic, mașina are suspensia interconectată și atunci când te împingi într-un viraj, mașina împinge de cealaltă parte astfel încât ea să rămână plantată pe șosea și să nu ai prea mult ruli și prea mult tangaj. Deci și stânga-dreapta și față-spate. Nebunie curată. Și ca orice Audi care se respectă, avem sistem de tracțiune integrală, Quattro, cu Torsen de data asta. Mașina transmite în mod normal 40% din cuplu către față, 60% către spate, la nevoie transmite până la 70% pe față, 85% pe spate. Hai să vă spun un detaliu interesant. Mașina e limitată la 250 de km pe oră. Dacă are pachetul Dynamic RS, care vine cu direcția pe puntea spate, direcția suplimentară pe puntea spate și cu diferențialul Sport Quattro pe puntea spate, viteza maximă este ridicată la 280 de km pe oră. Dacă vrei pachetul Dynamic RS Plus, că există și așa ceva, pentru 14 euro în plus, doar 14 euro, viteza maximă este ridicată de la 280 la 305 km pe oră. Asta are pachetul Dynamic RS cu suspensia Sport RS Plus, limitată la 280 de km pe oră și diferențialul ăla, electronic pe puntea spate, transmite 100% din cuplu disponibil pe spate, adică 85% din cuplu normal al mașinii, transmite sau îl poate transmite 100% pe o roată sau pe cealaltă. Este un torque vectoring adevărat. Deci poate transmite undeva la 600 și un pic de Nm doar pe o singură roată pe spate. RS6 nu înseamnă numai performanță, înseamnă și confort, lux. Spre exemplu, avem parbriz încălzit, dar nu se văd acele dungulețe pentru că așa este parbrizul încălzit la Audi, fără dungulețele acelea enervante pentru mulți. Pe mine nu mă deranjează, în general, dar pe mulți îi deranjează. Avem geamuri duble, da, pentru o insonorizare mai bună, deși trebuie să auzi evacuarea aia cum bubuie și, evident, fiind o mașină modernă, avem și geamuri cu protecție. Dacă ieși din mașină, îmi spune că telefonul meu este încă în mașină pentru că are interior monitor. Practic îți monitorizează obiectele și spune dacă ai ceva în spate, dacă ai telefonul băgat și, ia fiți atenți aici, soft close. Mare atenție dacă aveți copii, indiferent de mașină, nu contează, dacă are soft close, mare atenție pentru că e posibil să își prindă copiii mâna. De exemplu, închid ușa, se răzgândesc, încearcă să o prindă cu degetele, ți-au prins degetele, la revedere. Au fost multe cazuri, nu este vina mașinii, este vina celor care operează că nu știu acest detaliu. Ia să vedem. Și aici scrie RS. Am văzut că la unele RS6-uri scrie pe luminile de curtoazie Audi Sport. La asta scrie RS. Și scrie și în față și în spate. Da? RS. Ca să nu uiți niciodată ce mașină ai. Am uitat să zic ceva la frâne. Dacă alegi frânele ceramice, nu numai că mașina va frâna mai bine, mai eficient, de fapt, frânele ceramice ce fac? Nu se încălzesc atât de mult, dispersează căldura ceva mai bine și atunci când tu frânezi pe circuit sau mergi tare, ele nu obosesc.
Ei bine, pe lângă asta, ele mai salvează 34 de kg din masa neamortizată. Pentru inginerii auto, mai ales cei care fac mașini de performanță, masa neamortizată este un coșmar, pentru că este masa care trage cel mai mult mașina într-o direcție în care tu nu vrei. De exemplu, vrei să vireze, masa neamortizată te duce în față, să zicem. Și face mașina să subvireze sau poate să supravireze și așa mai departe. Deci 34 de kg din masa neamortizată este o valoare extrem, extrem de mare. Sunt și lucruri pe care trebuie să le plătești. Evident, mașina asta are 32.000 de euro de opționale. O astfel de dotare opțională, keyless entry, pentru că nu primești în standard. Poți să închizi frumos mașina așa. Dacă ți-ai apăsat, se închid și geamurile și trapa. Ceea ce e normal pentru o mașină germană de lux. Keyless entry costă 953 de euro și culmea este o dotare mai ieftină decât soft close-ul, care costă vreo 750 de euro. Vii de la cumpărături din mall-ul care se află în pădure, vii la mașina ta și ar trebui să aibă haion acționabil electric cu cazacioc, cum îi zic eu, că dansez ca rusul pe sub ea. Ar trebui să fie. La Audi-uri e pe stânga aici, pe undeva. Și ți se dezvăluie portbagajul. 565 de litri, dacă e să fim corecți, nu e cel mai mare portbagaj din clasa asta, însă e bine dimensionat, bine compartimentat, mai bine zis, are șine pentru prindere, are și o plăsuță acolo, de fapt plăsuța e aici și banda e acolo. Însă, ia fiți atenți aici, podea falsă cu despărțitor și se ridică și acest căpăcel, da, îl punem așa, unde avem subwooferul de la sistemul de sonorizare Bang & Olufsen. Și e Bang & Olufsen standard, nu 4D. Dar mai găsim ceva interesant pe aici. Odată, ciocanelul cu care spargi geamuri în caz de accident. Și aici avem niște căpăcele. Deci, cred că sunt pentru fix toate roțile. Că era să zic că sunt și de rezervă. Căpăcelele pentru prezoane, care n-au fost montate pe mașinuța asta. Interesant că scrie Audi pe ele. Deci, clar știi că sunt originale. Ai și o priză de 12 V dacă vrei și dacă rabatezi bancheta de aici și de aici, portbagajul crește sau volumul crește la 1680 de litri și surpriză, ai și podea plană. Mocheta este de calitate și nu prea ai ce să-i reproșezi. Însă, ia să facem o șmecherie, dă mie camera, sunt curios dacă se vede. În momentul în care închizi portbagajul, hai să-l închidem de aici, observăm că avem o copertină electrică. Și copertina electrică îți acoperă bagajele. Interesant, nu? Da, este. Acum, luăm camera și hai să vă mai arătăm un lucru. Mașina nu are, sau mă rog, iconița asta nu are săgeți, ceea ce înseamnă că odată o închizi și odată o deschizi. Dacă ai săgeată doar în sus, butonul acesta doar deschide. Dacă ai săgeată doar în jos, butonul acesta doar închide. Nu prea există butoane care doar să deschidă, că trebuie să și închidă. Dar sunt unele care au și săgeată și în stâng, și sus și jos și unele care nu au săgeată deloc. Și poți să-l închizi așa, sau poți să mai apeși de 2 ori pe cheie și să se închidă sau să se deschidă. Bun, acum mașina este încuiată. Doar deschidem portbagajul. Mașina rămâne încuiată, da? Trebuie să te duci cu cheia ca să se deschidă. Umbli în portbagaj, faci ce vrei tu, uiți cheia aici și apeși pe butonul de încuiere, de coborâre, cu tot cu încuiere, da? Ia fiți atenți aici. Hai să ascultăm. Și nu ți-o închide, nu ți-o încuie. Te anunță că ai cheia în mașină și nu ți-o închide. Efectiv, nu ți închide portbagajul. Hai să mai încercăm o dată. Da? Îl închidem. Bagă soft close-ul și după aia tot deschide. De ce? Ca să-ți arate că ai cheia înăuntru. Bă, ți-ai uitat cheia înăuntru. Foarte, foarte tare chestia asta. Deschidem capota, ne întâmpină antifonare, ne întâmpină 2 amortizoare și ne întâmpină pe capacul ăsta de motor, care e capac doar în parte de plastic, pentru că aici e metal, să nu pui mâna că arde, că frige. Probabil au mai fost oameni care au pus mâna pe un V8 încins și s-au fript. Scoateți o foaie de hârtie. Avem lucrare de control. Ce altă mașină am mai prezentat eu în luna martie, deși clipul ăsta apare în aprilie? Ce altă mașină am mai prezentat eu în luna martie, făcută pe aceeași platformă, cu același motor și cu aceeași cutie? Scrieți în secțiunea de comentarii. Acum, platforma mea... Nu, Bogdane, lasă, că tu știi că tu ai editat clipurile. Și e și fan. Așa.
Sub capotă avem universalul. Și de ce spun universalul? Pentru că, deși motorul a apărut prima dată pe Porsche, el se pune și pe Audi, și pe Bentley, și pe Lamborghini. Și acum eu îmi dau seama că am condus și Audi-uri cu motorul ăsta, și Porsche-uri cu motorul ăsta, și Bentley-uri cu motorul ăsta, și Lamborghini cu motorul ăsta. Practic am încercat toată gama, toată paleta. V8, 4 litri, Hot V, adică turbinele montate în centrul V-ului pentru un răspuns mai bun, injecție directă, dezactivare de cilindri. Hopa! Asta înseamnă că undeva între 950 și 3500 de rotații pe minut, dacă motorul este suficient de cald și sarcina nu este mare, se dezactivează 4 cilindri și mergi cu un V4 pentru un consum mai mic. O să vedem că consumul nu este punctul forte al mașinii astea, dar nu asta contează. Mai avem și sistem mild hybrid pe 48 de volți în locul alternatorului. Ai un starter generator în cutie. Ce face asta? Dezactivează motorul atunci când nu ești în sarcină, face coasting cu motorul oprit, alimentează anumiți consumatori și pune curent într-o baterie destul de micuță. Ajută cu 16 cai putere la accelerare dacă ai nevoie, practic elimină sau vrea să elimine turbolagul, ajută. Dar cel mai important, mașina este încadrată la hibrid, ceea ce înseamnă că ai impozit mic. Deci poți să-ți iei 4 litri și să nu mai ai griji de impozit, fiind o mașină hibridă. 600 de cai putere la 6000, între 6000 și 6250 de rotații pe minut, 800 Nm între 2000 și 4500 de rotații pe minut și dacă îți iei acum pachetul Performance, mai primești 30 de cai în plus și 50 Nm în plus, ca să depășească cifrele pe care le oferă BMW M5 Competition, vă spun eu. Și oricum E63 AMG nu se mai face, deci la revedere. M5 e singurul rival pe care îl are mașina asta în momentul de față. Cutia, 8 trepte, ZF, convertizor de cuplu. Nu au pus cutia cu dublu ambreiaj care este pe Panamera pentru că e făcută pe altă platformă. Asta e MLB Evo, aia e MSB pe care o împarte cu Bentley Continental GT și Bentley Flying Spur. 3,6 secunde până la 100 km pe oră, viteză maximă, 250, 280 asta care pachetul Dynamic RS și Dynamic RS Plus 305 km pe oră. Am înțeles că pe unele piețe, dacă îi pui frânele ceramice, automat viteza maximă e 305 km pe oră. Ce faci dacă vrei să filmezi și întuneric în mașină? Pe fii atent, deschizi trapa față, ai zice că e trapă, dar e trapă care nu se deschide pe spate, apoi deschizi trapa cu totul, avem plafon din Alcantara, mai deschizi și geamul spate care nu coboară de tot și acum poți să filmezi interiorul. Scaunul e pus în poziția mea, dar și dacă e pus în altă poziție, ai suficient loc și la cap și la picioare, materiale bune, buzunare suficient de mari, dar necapitonate. Despre tapiserie o să vorbim când mergem în față. Climă pe spate, USB-C-uri și mașina are pachetul fumător care costă 69 de euro și vine cu 2 brichete și scrumieră cu audio. O să o vedeți în față. Avem ISOFIX-uri pentru scaunele de copii. Mare atenție! Peste 4-5 ani când o să luați mașina asta la mâna a doua, o să vedeți că multe nu au aceste căpăcele pentru că proprietarii le-au pierdut. Avem o cotieră cu suportul de pahare, se vede, deci poți să o deschizi așa și doar tetiera centrală se poate mișca, pentru că celelalte sunt fixe, pentru că avem scaunele Sport RS despre care o să vorbim în față. Alte detalii interesante, un cârlig aici, un cârlig aici și în față tot așa ai tetiere integrate și nu poți să vezi dacă stai în spatele șoferului sau al pasagerului, cam greu să vezi drumul. Și dacă vrei să-ți bagi câteva obiecte aici, ai și o plasă din material textil. Însă, hai să vedem și ce e în față, că aici vor sta copiii, ca mine așa. Tot în spate, centura are propriul său loc atunci când rabatezi bancheta, nu se prinde și aici, dacă dai centura la o parte, observăm semnul de airbag. Airbag lateral spate. Nu multe mașini au airbag lateral spate. E o dotare care se pune acum pe multe modele VAG. Este practic o dotare pentru siguranța celor din spate. Avem airbag cortină. Atenție, airbag-ul cortină se pune ca un singur airbag din față până în spate, da? Deci ai un airbag cortină, două airbag-uri cortină. Nu se pune. Când vedeți în anunțuri pe OLX care are 17.000 de airbag-uri, nu. Adună cortină față, cortină spate, cortină portbagaj, cortină nu știu cum. Nu. Un singur airbag aici, airbag-uri laterale spate. Destul de rare, merită prezentate cu fiecare ocazie. Și încă un detaliu interesant. Ia uitați. Suport pentru centură iluminat, ca să vezi noaptea unde să bași centura. Și am uitat să zic că avem și scaune încălzite în spate. E un pachet care vine cu scaune față și spate încălzite, 861 de euro la mașina asta.
Că e zi, că e noapte, pragurile sunt iluminate. Mașina vine cu pachetul Design RS roșu. Poți să ai mai multe tipuri de pachet Design RS, dar mie mi se pare asta cel mai interesant. Vine cu volan teșit din microfibră dinamica, nu e Alcantara, e microfibră dinamica, teșit cu sături roșii, piele napa aici, pe fețele de uși, microfibră dinamica aici, microfibră dinamica pe schimbător și cusături roșii peste tot, inclusiv pe scaune, dar și microfibră dinamica pe aici, tot așa cu niște cusături roșii. Interesant este că poți să-ți iei Design RS Plus, evident că totul e plus, cu emblema RS brodată și încă alte 2-3 chestii roșii prin mașină. Sau alte culori, dacă vrei alt pachet Design RS. Noi avem aici scaunele Sport RS, care sunt și sport, dar sunt și confortabile. Le simți rigide, te țin bine și dacă aici avem piele Napa, scaunele sunt din piele Valcona și vin cu aceste cusături hexagonale, dar și cu ventilație în scaun. Deci tu poți să nu ai încălzire în scaun, dar să ai doar ventilație. Interesant. Și mai interesant este că poți avea și scaune încălzite și ventilate în același timp. Foarte tare din punctul ăsta de vedere. Memoria la scaun este în standard, nu trebuie să plătești pentru ea și ai 2 memorii la scaun. Cam acestea sunt scaunele, reglaje electrice evident și aici ai șezut reglabil manual. Foarte, foarte mișto scaunele, îmi plac. Bun, revenim la volan. Avem negru lucios, butonul RS, comuți între RS1 și RS2, moduri personalizabile, padele din aluminiu și aici avem comenzile pentru tempomatul adaptiv, pachetul Tour, care vine cu tempomat adaptiv, mai și virează mașina dacă vrei, frânează și dacă vine un obiect din față pe care trebuie să le eviți, poate să și evite acele obiecte. Ei, toate astea le ai aici frumos pe volan. Și da, se reglează electric și uitați cât de silențios este motorul. Nu știu de bzzz, ca la alte mașini. Foarte, foarte ok. Și cam așa arată direcția integrală. Așa virează la viteză mică. Se vede, da? Frumos. Ia. Facem și câteva mișcări. Poate așa se vede mai bine, da, relanti. Bordul îl poți avea în mai multe nuanțe. Poți să ai imitație de fibră de carbon, de lemn, mai multe lucruri. Însă, aici mereu vei avea piano black și emblemă Quattro iluminată. Și cam așa se văd luminile ambientale la Audi RS6, demențiale, literalmente demențiale. O să-i dau un pic și cu zoom să se vadă mai bine. Și ai o grămadă de culori, mie îmi place move-ul ăsta, din care poți alege. Și ai și 2 trepte, în sensul că ai luminile laterale și luminile de sus și centrale. Dar mie îmi plac ea. Sunt curios dacă rămâne așa mov cu roz. Nu. Tot mov cu mov o să rămână cât timp mașina este la mine. Fiind un produs VAG de generație nouă, luminile interioare sunt cu senzor de proximitate, nu trebuie să le atingi. Foarte tare. V-am arătat plafonul, însă țineți minte că am zis un lucru. Plafonul este din Alcantara și volanul este din microfibră. Deci 2 materiale diferite. Ce să mai arătăm noi pe aici? Butonul de start, butonul pentru camere. Hai să arătăm camerele. Deci ai o grămadă de unghiuri. Și indicații dinamice și tot. Și în spate sau, cel mai mișto, 3D. Chiar dacă mașina nu e în culoarea ta, ia fiți atenți aici. Semnalizezi, semnalizează și ea. Dai flash-uri, dă și ea flash-uri. Și pe spate, la fel. Pui piciorul pe frână, s-a pus piciorul pe frână. Nu trece în marș arier, nu putem că nu e motorul pornit, dar o să vedem și marș arierul. Unul dintre cele mai bune sisteme de camere, punct. Dacă vrei, mașina poate să parcheze și singură, evident dacă e pornită. Mai avem și sistemele de asistență pe care le poți configura și tu alegi care vrei să fie active și care nu. Noi le lăsăm pe maximum, să fie toate. Schimbătorul mare de Audi, evident că este de Audi, fren de parcare electric, auto hold, 2 suporturi de pahare și poți să spui și doza dacă vrei, așa frumos, dar uitați scrumiera, cât de mică și de mișto este. Scrie Audi pe ea, scrie Audi pe ea și pe spate. Plus brichetă dacă vrei așa ceva și cotieră cu wireless charging
cotieră capitonată. Nu o fie foarte adâncă, dar un telefon mic încape. Dar un telefon mare nu va încăpea, unul mic încape fără probleme și se și extinde. Probabil că nu știați asta, și se și ridică. Dar ea stă și dacă este extinsă și dacă nu este extinsă. Stă oricum. Da? Țineți minte acest lucru. Și torpedoul, unul capitonat destul de adânc de Audi A6. Am mai prezentat Audi A6 pe canal, nu o să intrăm prea mult în detalii. Avem tabloul de bord. Ceasuri rotunde, font ceva diferit față de Audiurile normale, cu informațiile aici frumos și nu ai buton, ba da, ai buton de view să pui și navigația dacă vrei. Însă, dacă vrei, îl poți schimba Yes Change Now și este modul RS Performance. View așa sau View RS Performance cu navigație, dacă vrei. RS Runway e varianta care vine pe Audi Virtual Cockpit Plus, pe care îl are mașina asta și arată ca o pistă de aterizare pentru avioane. Interesant este că mașina are soft limiter la 4000 de ture și aici avem evacuarea normală. Însă dacă o trecem pe RS1 sau RS2, se deschid clapetele la evacuare, se aude un pic altfel și îți mai bagă și un pic de sunet în difuzoare. Poate se vede și pe cameră, dar există multe reflexii dacă ai trapa deschisă și așa mai departe. Dar noi avem nevoie de lumină să filmăm. Climatizarea o ai aici, dacă vrei mai poți avea aici încă o setare pentru climatizare și interesant este că îți apare una 6 cu volanul în 4 spițe confort și poți să selectezi de aici ce mai vrei. Dacă vrei să pornești climatizarea, o pornești de aici, temperatura o selectezi frumos așa, unde să se ducă aerul aici, la fel dreapta dacă vrei să facă asta, parcarea automată dacă vrei să-ți parcheze automat, dar nu vrem momentan acest lucru. Dacă vrei să spui adresa de casă, dacă nu folosești Apple CarPlay și Android Auto, poți folosi așa. Așa poți închide ecranul de aici de sus și dacă selectezi destinația în navigația mașinii, de aici poți să scrii adresa. Efectiv poți să o scrii cu degetul sau mâzgălești cu degetul. Ecranul acesta este mai mic decât ecranul acesta, care este ecranul de infotainment cu widgeturi. Asta odată. 2. Avem aici un RS pe mașină, adică s-au gândit să pună chestia asta, însă farurile au rămas de A6, nu sunt de A7. Asta pentru că așa vine mașina, că este un A6, dar și pe A7 tot farurile astea de A6 sunt. Apoi avem tot felul de setări, navigație, radio, phone apps, apropo avem wireless charging, Audi Phone Box și interesant este că dacă îți pui mașina, îți conectezi mașina la Bluetooth, se leagă la antena mașinii și îți mărește semnalul. Apoi te duci la, hai să vedem, mergem la Car, Audi Drive Select, poți să selectezi Efficiency, Comfort, Auto sau Dynamic sau te duci pe RS1 și pe RS2 și ai două moduri individuale, deci nu mai ai individual, ai două moduri individuale RS1 și RS2 și le modifici cum vrei tu. Mai avem RS Monitor, unde vezi aici temperaturile, motorul, diferențialul, frânele și așa mai departe. Aici avem accelerațiile laterale și longitudinale și aici avem monitorizarea presiunii în anvelope, dacă vrei să mergi tare, să știi foarte bine. Setările pentru scaun, comfort, access, să te dea scaunul mai în față și volanul mai sus când ieși din mașină. Lumini, toate setările pentru lumini, oricum aici ai foarte multe setări la Audi, te înveți cu ele și te duci la Settings and Service, te duci la ștergătoare și le pui în poziția de schimbare, apoi nivelul uleiului și mai ai aici, ar trebui să ai undeva pe aici, Car Information, câte chei au fost, uite aici, Number of keys initialized for the vehicle, dacă pierzi vreo cheie sau dacă vrei să cumperi mașina asta la mâna a doua și are mai multe chei programate, probabil una a fost pierdută. Poți să pui maxim până la 8 chei, după ce pui 8 chei nu mai poți să mai programezi alte chei, trebuie să restartezi tot sistemul, să-l schimbi cu totul sau să te duci la Audi, probabil faci o resetare de genul ăsta să poți să mai pui niște chei. Cam acesta este sistemul de infotainment, am mai prezentat și A6 și Q8 pe canal și RS3, nu are rost să intrăm prea mult în detalii, cam astea sunt lucrurile interesante. Și un lucru înainte să mergem să o conducem, dacă vrei un an de garanție în plus la RS6, costă 1557 de euro și eu zic că merită toți banii. Pentru că dacă e să se strice ceva la mașină, cred că va costa mai mult de atât. Și sunt bani pe care îi recuperezi și dacă vinzi mașina, spui, bă, mai are garanție încă un an în plus, îi bagi în preț acolo. Sunt și colegii de la AutoVantage pe aici și au Taycanul ăsta și m-am gândit să le punem una lângă alta și vreau să-mi spuneți, în opinia voastră, care este break-ul mai frumos. Spuneți în comentarii, să văd cine s-a uitat până aici.
Hai să vedem cum se conduce RS6. Pus-o pe RS2 și am pus-o pe manual. Singurul mod în care trebuie condus RS6. În spate e kitul legislativ. Aia se aude în portbagaj, am uitat să-l securizăm undeva, dar nu e nicio problemă. Bun, poziția la volan e bună, excepțional aș putea spune, scaunele sunt demențiale, vizibilitatea în general e bună, oglinzile poate puteau fi mai mari, volanul se ține bine în mână, însă fiind un volan de Audi nu are aici decupaje și padelele sunt un pic depărtate, ceea ce înseamnă că dacă vrei să te joci pe la padele, să schimbi și să fii ceva mai atent, trebuie să fii super concentrat, nu poți să schimbi tu, imediat cum vrei tu, trebuie să pui mâna aici un pic așa, dar în rest nu prea am ce să îi reproșez. Virtual Cockpit Plus-ul ăsta cu RS Runway, așa, cu pista de aterizare, vin turațiile către tine și în momentul în care trebuie să schimbi fac așa, e foarte mișto. Ia să vedem. A doua, curios dacă are limitare. Da, are limitare, nu te lasă să schimbi. Interesant este că dintre a întâia între a doua schimbă, dar dintre a doua între a treia nu schimbă. Pe modul ăsta cel mai violent, amortizoarele adaptive sunt trecute așa pe sport, dar cu toate astea mașina rămâne confortabilă și rămâne totuși plantată, nu țopăie deloc. E totuși o mașină de familie. Eu am pus direcția pe confort pentru că nu ai ceva mai mult feedback dacă treci pe sport și e mai bine să poți să o manevrezi dacă vrei așa ceva. Însă, în momentul în care virezi, simți puntea spate cum virează. La viteze mici virează în direcția opusă, la viteze mari virează în aceeași direcție cu tine, astfel încât să micșoreze ampatamentul, să se simtă ceva mai mică mașina. Diferențialul îl simți, își face treaba fără nicio problemă. Simți cum transmite cuplu către spate. Botul se simte ușor, cam ireal pentru un Audi, dar chiar se simte bine. Direcția e precisă, chiar dacă nu are mega feedback în ea. Uite, și aici pe drumuri ceva mai vălurite, tot stai bine în ea și nu te țopăie, poți să ai reacții destul de bune. Pedala de frână e tare, e constantă, e consistentă. Îmi place că e mare, oricum e mare, că e de cutie automată, dar poți să pui piciorul pe ea foarte bine. Cutia schimbă bine, nu e dublu ambreiaj, dar tot schimbă bine și în modul ăsta cel mai violent îți dă așa și un șoc, să știi că, bă, ești în cel mai tare mod. E bună pe retrogradare, îmi place. Îmi place foarte mult mașina. Ai un pic de sunet în boxe, dar nu contează, pentru că ai și pocurile când schimbi ea. Vrum. Și când iei piciorul de pe accelerație, dai un mic downshift, ai și bărbălurile alea de V8. Într-adevăr, dacă ai avea mașina asta pentru America, n-ai mai avea filtrul de particule, probabil s-ar auzi ceva mai frumușel. Și e foarte ușor să mergi cu ea rapid, deci îți pierzi permisul foarte repede dacă nu ești atent. Dar cu toate astea poți să o pui în confort sau în efficiency și nu vei avea nicio problemă din punctul ăsta de vedere. Îl poți conduce ca un Audi A6. Și probabil asta e singurul mare dezavantaj, că nu poți să te bucuri toată ziua de performanțele astea, pentru că îți pierzi permisul destul de repede. Dar și când mergi, tată. Pe mine nu mă interesează că sunt alte mașini mai rapide în linie dreaptă. Pe mine mă interesează dacă este distractivă la condus. Și este. Multă lume spune că volanele astea din Alcantara sau din microfibră îți oferă mai multă aderență. Mie nu mi se pare. În standard pe R6 vine un volan din piele perforată care are niște striații care seamănă cu o minge de golf. Și mie mi se pare că acolo ai mai multă aderență. Plus că aici îți transpiră destul de mult mâna. Eu tot timpul, înainte să conduc o astfel de mașină, mă spăl pe mâini ca să duc toată grăsimea în afara mașinii. Pentru că dacă transpiri și ai și mâna plină de grăsime, nu vei avea o aderență bună pe volan. Așa, într-adevăr ai, dar când te joci așa cu degetele pe volan, îți alunecă. Bine, asta e doar preferință pur personală. Că dacă ții volanul strâns, atunci, într-adevăr, ai aderența pe care o cauți. E incredibilă mașina și parcă nu vine să cred că e un brec. E o mașină plăcută la condus,
Nu pot să spun că este o mașină ușoară, mașină sport. E un break mare, greu, unde găselnițele tehnologice maschează masa mașinii și te poți bucura de ea, însă se vede că mașina e rapidă datorită acestor găselnițe tehnologice. Direcția integrală, servodirecția asistată electric, diferențialul. Dar cum urcă în ture și cum schimbă, e demențial. Demențial. Următoarea generație va fi plug-in hybrid. Sunt curios dacă se va ridica la înălțimea acestei mașini. Garantat va fi mai rapidă în linie dreaptă, dar totuși nici cu 3,3 secunde cât am scos eu un intro nu ți-e rușine. Constant scot sub 4 cu asta. Ei declară 3.6. Am făcut doar două launch-uri, 1.37, 1.3.3. Deci probabil că mai bine data nici că se poate. Interesant, n-am spus asta. Anvelopele sunt Hankook Ventus Evo, S1 Evo parcă sunt, și sunt bune. Toată lumea vrea acum Michelin, vrea Pirelli. Audi lucrează cu Hankook și anvelopele astea sunt făcute special pentru RS6 și RS7 și își fac treaba foarte bine. Și chiar și cele pe 21 tot Hankook sunt. Nu ai nevoie de mai mult. Dacă vrei le poți schimba tu după aia, dar Audi a creat un parteneriat foarte frumos cu Hankook. Au avut și o anvelope Hankook. Ce mi-a plăcut la ele și ce îmi place și la asta e că atunci când se încing încă oferă aderență. De exemplu, Pirelli pe 0 când se încing încep să alunece peste tot, pici picolo, pac pac. E, asta nu e. Așa sunt anvelope constante. Ținuta e neutră, dar e neutră pentru că, din nou, ai diferențialul la spate. Și e neutră pentru că tracțiunea transmite cuplu către spate destul de mult. Pentru că inițial, dacă intri într-un viraj, mașina tinde să aibă cuplu neutru 40-60, apoi când simte, imediat transmite către spate. Popoc. Sunt sigur că mulți proprietari, așa cum am văzut și la alte mașini, pun evacuare pe astfel de mașini. Uite, aici, la viteza asta, când e un viraj de 90 de grade, nu-ți vine să crezi că o mașină atât de mare virează atât de repede. Hai că acum am mers cu mașina, s-a încălzit toată. Observăm și diferențialul, totul e cald, totul e bine. Hai să vedem încă un launch. Pe manual, dacă vrei să faci launch control, schimbi tu de la a doua în sus. A întâia, a doua ți-o schimbă ea. Dar dacă vrei performanța maximă, hai să vedem. Launch control activated. Am uitat să pornesc cronometru, dar totuși s-a simțit rapid. Mai facem una. Și dacă vrei să schimbi din padele, chiar dacă e pe sport, poți, dar imediat va reveni mașina pe sport. Tot timpul când faci o plecare de pe loc și vrei să cronometrezi, trebuie să resetezi cronometrul, că ea rămâne așa. Poți să selectezi 0-100, 0-200, nu o să facem asta. Sfertul de milă sau o optime de milă. Sfertul de milă îl face cam 11-3, 11-2, așa. Tot e bine pentru o mașină de puterea asta. Încă o dată. Launch control activated. 3-3. Constant 3-3. Trecem pe manual. Și ne bucurăm de apusul acestui clip. Am condus și RS3. Mi-a plăcut. Și RS6 îmi place. Dacă vreți o comparație cu BMW M5, care a apărut de curând pe canal, poziția la volan e mai bună. Volanul e mai bun că e mai subțire. Sunetul e cam pe acolo. Parcă M5 se auzea un picuț mai tare. E și motorul un pic mai mare. Și era M5 normal, nu era Competition. Dacă era Competition, trebuia să comparăm cu RS6 Performance, care doar ce a apărut. Ăla se simțea ca o tracțiune spate ceva mai natural. Normal, e făcută pe o platformă cu tracțiune spate, pe când RS6 la bază, MLB Evo, e o platformă cu tracțiune față. Dar ca și performanțe cam pe acolo.
Asta e mai frumoasă. Atrage mai multe priviri. M5 e un pic cam... arată cam ca un Seria 5, așa. Asta arată diferit, mai ales cu Nardo Grey, cu farurile de RS7. E demențială. Răspunsul la pedale e bun. Sistemul mild hybrid deci face treaba. Și în momentul în care se încarcă turbinele, nu vei avea nicio problemă. Deci eu îi dau așa câteva reprize și toate astea nu pot să prind tuba din față. Asta ca să nu se creadă că mergem tare. Dar pe aici e limita 90, mergem maxim 100. Uite, nu m-a lăsat a doua. Se aude. Brum, sper că se aude, nu? Cert este că dacă vrei un break din clasa asta care să fie sportiv, spun eu ce să iei. Ia RS6 Performance, 30 de km în plus, 50 Nm în plus. Demențială mașina. Demențială. Ce să mai? Aștept părerea voastră în comentarii. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Sper că vă place Audi RS6. Probabil ultimul break non-plug-in hybrid de performanță de la Audi din clasa asta. Ce să mai? Trebuie să punem mâna și pe un RS e-tron GT. Să vedem cum e ăla. Ce e mișto că dacă mergi la 7-8 zecimi din ce poate mașina, poți să scoți niște performanțe demențiale din ea, fără să se simtă chinuită, fără să se simtă că o duci la limită. Și tot asta să simți cum lucrează și motorul, și cutia, și diferențialul, și suspensia. E într-adevăr ceva deosebit. Aștept părerea voastră în comentarii. Tu un Challenger. E cu noi băiatul. Mulțumim că ne-ați fost alături. Ne vedem la următorul clip. Ce să mai... Mișto mașina. Mișto. De vis chiar. De vis. Mașini cu Luci Popa se încheie.